poate să-ți aparțină toată planeta asta. Să fii șeful planetei. Nu e nimic cu tine. Ai murit, baftă. Ca la finalul vieții să ne retragem într-un loc de genul acesta. Într-o căsuță simplă, undeva la țară. Ăsta are un satăr în mână, mă, frate, fii atent, că mi-a dat panică. Bă, mă fugări vaca asta. I found a wife in the Philippines. Dragii mei, am ajuns în ceruri, sunt alături de Sfântul Duh, Dumnezeu Tatăl și Dumnezeu Fiul în ceruri, în paradis. Și vă invit să urmăriți acest video al pelerinajului către acest paradis absolut divin. Vă transmit calde salutări din ceruri, dragii mei muritori. Dragi prieteni, așa începem vlogul de astăzi, ne comandăm un cinnamon roll. Sorry, can I get one cinnamon roll as well? Yes, sir. For here. What I need, sir? Yeah, here, yeah. Bine ați venit la un nou vlog de călătorie din orașul Iloilo. Fiți atenți ce mișto e cafeneaua asta, are postere cu toate filmele astea vechi. Ea se prezintă cam așa. Cred că e cel mai mișto loc din orașul ăsta. Nu de alta, dar orașul în sine este o mare ghenă, dacă aș putea să-i spun pe nume fără să vă supăr și pe voi și pe filipinezi. Dacă nu, este un oraș foarte puțin dezvoltat. Dar cu cuvintele mele pe care le-am învățat la grădiniță, este o mare ghenă. Asta e micul meu dejun la ora 11. Pentru sfaturi cum să vă distrugeți viața ușor, apelați la mine cu încredere. Asta e micul meu dejun, da? Dragii mei, vreau să merg într-un loc care se numește Garin Farm, ferma lui Garin. Faza e că locul ăsta este la o oră și jumătate de condus cu mașina din oraș de aici, din Iloilo. Ce înseamnă asta? Înseamnă că cel mai probabil va trebui să găsesc un autobuz. Da, uitați-vă și voi cum se prezintă situația și nu știu unde trebuie să merg. Ia stați așa să nu întreb ăsta. Hello, how can I go to Garin Farm? Nu știu ce zic. You don't go this one? No, ok, thank you. Deci nu merge ăsta. N-am înțeles ce a zis, da? Hai să nu întreb pe următorul. That's not good. That one? Las că mi-a zis doamna asta că ăsta ar fi. Boss, stai așa un pic. Hello, can I go to Garin Farm? Garin Farm. This one? Yes. Ok, thank you. Am ce autobuz am luat și eu, fraților, fiți atenți cu bănci astea pe o parte și pe alta. Nu vine să cred că am plătit mai puțin de $1, frate, 50 de cenți. Să mă ducă până acolo, o oră jumate cu autobuzul ăsta. O să fie interesant. Ăla e un loc foarte special, o să-l vedeți imediat când ajungem acolo. E cel mai mișto loc în care o să merg eu vreodată, sper, sau cel puțin așa pare din poze. Fii atent, frate, am ieșit din autobuz, 100.000 de oameni m-au abordat. Ok, let's go. Which one? Jeepney? Jeepney. How long? One and a half hour. Oh. And when do you leave? How long? 10 minutes. In 10 minutes. Ok. Ia fiți atenți un pic ce e aici. Deci era prea bine să fie adevărat, să mă duc la cu 50 de cenți până la ferma la care vreau să merg. Și de fapt m-a adus într-o stație din asta de jeepney-uri, de taxiuri, de autobuze. Uitați și voi cum se prezintă toată zona asta. Și de aici va trebui să iau o mașină de genul ăsta, care se numește jeepney aici în Filipine, care să mă ducă la ferma aia. Bine, mașina asta costă undeva la $1.20. Nu e mult și face o oră și ceva. Dar, na, a trebuit să schimb, să găsesc care, să pana mea. Hello! Aparent în Filipine, drumurile sunt mai lungi decât ceea ce faci la destinație. Că la fermă acolo cât poți să stau? O oră jumate. Drumul dus întors 4 ore. Noroc cu apă. Mamă, deci ăștia sunt foarte credincioși. La fel ca noi românii. Au poze cu Maica Domnului, cu Isus, cu
cruci, cu toate astea, băi, peste tot, peste tot, peste tot. Este plin orașul împânzit de biserici, de credință, de speranță. Și locul în care mergem noi astăzi este despre același lucru, dar mult mai interesant. Mult mai interesant. Dragii mei, dați și voi un like și un subscribe, că nu vă costă nimic, da? Măcar așa pentru videoul ăsta, dacă vă place până acum și dacă vă place conținutul meu. Pe voi nu vă costă nimic și pe mine mă ajută. Vă pup! Ne vedem la fermă acolo. Așa, după o oră jumate de stat în jeepney, am ajuns aici. Ce vedem aici? Mergem la Guerin Farm, care este în direcția aceea, dar e la cam 1 kilometru așa și pe căldură de 40 de grade mi s-a recomandat să merg cu o motocicletă de genul ăsta să mă ducă. Doamna asta încearcă să mă convingă să mănânc aici la ea și cred că o să iau un scooter din asta ca să nu mai... Faza e că la Guerin Farm trebuie să merg undeva la 500 de scări să ajung până sus și acum aș mai salva din energia asta puțină pe care o am. Can I throw this here? Okay. Thank you. Okay, Wait. Hai să dăm bătaie. 3 mijloace de transport ca să ajung până la ferma asta. Și de aici mai e unul, am înțeles. Sau nu știu. Hai că vedem. Thank you. Thank you. Bye bye. 150 de pesos intrarea. Stați un pic. Deci aici este o zonă de magazine de unde poți să-ți cumperi suveniruri, sucuri, mâncare. Faza e că toată zona asta e practic viața la țară din Filipine. Și aici este o fermă pe care unii au transformat-o în pelerinaj. E un pelerinaj de vreo 500 de scări, o incursiune prin viața religioasă până ajungi în rai. Însă raiul este alb, este înfățișat într-o manieră destul de albă. O să vedeți imediat, pentru că o să urc împreună cu voi, să vedem tot acest pelerinaj și toată această incursiune prin viața religioasă pe aceste scări. E un concept foarte tare, de care n-am auzit până aseară și am zis că dacă tot sunt în Iloilo și orașul nu prea oferă foarte multe, ferma aceasta este cel mai bun lucru pe care să-l fac și pentru mine și pentru voi, ca să vedeți ceva ce n-ați văzut niciodată pe acest canal și probabil pe tot YouTube-ul românesc. Acest pelerinaj de 500 de scări până în paradis. Mi-au și eu o cola înainte să începem asta. Îmi place foarte tare cola asta la sticlă. Ia să vedem. Bă, asta e Coca-Cola bună, frate. Are gust autentic de copilărie. Când eram mic și erau sticle de 1 litru de cola cu dopul acela, capacul acela roșu. Șmecherie. Thank you. Trebuie să mă înregistrez aici mai întâi. Cu nume, prenume, adresă din astea, știți voi. Formulare clasice pe care nu le verifică nimeni niciodată. Bine ați venit la o fermă în Filipine. Era un mesaj aici la intrare. Să fim politicoși și rezonabili, că e o fermă și că miroase. Și într-adevăr, ia uitați aici, ia uitați aici, fructul miraculos. Ce e asta, frate? Pomelo, cred că e. Acolo niște curci, gâscani. Ah! Mamă, frate, deci m-au băgat mea și picioarele. Mama, au atacat fornicile, frate, deci aveam o grămadă de fornici pe picior și nu oricare specie de fornică. Din astea de m-au înțepat, nu știam ce se întâmplă. Wow! Ah, ce ustură! Pe aici se face intrarea, de o parte și de alta există, văd, cuști din astea, unde stau păsările, cocoși, rațe, găini, toate păsările planetei. Aici nu știu ce e, îmi place foarte mult culoarul ăsta care duce spre fermă.
Mamă, dar eu nu glumesc, dar m-au pișcat ăștia rău tare de tot. Wow! Wow, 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 wow. N-am fost niciodată pișcat de furnici în halul ăsta. Și într-adevăr, miroase a viața la țară din Filipine. Deși pare un pic abandonat locul ăsta, cumva pare că și există ferma asta. Vedeți aici un om de zăpadă făcut din sârme, abandonat aici. Și foarte multe căsuțe abandonate. Există și opțiunea să iei o mașinuță din asta de golf, să te ducă până sus contra sumei de, nu știu, 1 euro, cred că costă. Dar am zis să o facem așa, să facem pelerinajul ăsta în modul hardcore, să mergem pe jos, să experimentăm ceea ce a vrut să zic autorul acestui loc. Majoritatea dintre noi trăiesc o viață modernă. Trăim într-o societate modernă, cu legi scrise, lucruri foarte bine stabilite, locuri de muncă, salarii, apartamente, clădiri înalte, mașini. Însă, de cele mai multe ori, muncim o viață întreagă, ca la bătrânețe, să ne retragem într-o colibă de genul acesta și să ne trăim ultimii ani din viață și fericirea acolo. Pentru că este mai liniștit, pentru că este departe de societatea în care am trăit o viață întreagă și ne-a plăcut și am tot alergat să avem mai mult și mai mult, salarii mai mari, mai multe lucruri materiale, mai multe funcții, ca la finalul vieții să ne retragem într-un loc de genul acesta, într-o căsuță simplă, undeva la țară, undeva departe de civilizație. Însă, oamenii de aici au fericirea zilnică. Ei nu trăiesc într-o societate modernă, trăiesc într-un loc din lumea a treia, însă trăiesc într-un loc unde sunt mai fericiți, sau cel puțin așa par. N-am văzut oameni frustrați, am văzut oameni să zâmbească fără niciun motiv, să se bucure că văd pe cineva care trece pe aici, să se bucure de orice formă de viață, de orice formă a naturii. Și cumva ei nu au ceea ce avem noi. N-au ceea ce societatea modernă oferă. Joburi, stabilitate, familie, chestia asta, fuga asta după lucruri materiale. Dar au ceea ce mulți dintre noi o să avem pentru o scurtă perioadă de timp doar la bătrânețe. Liniștea asta, viața simplă. Ei o au toată viața. O mare parte dintre noi o să o avem doar la final. Mă includ și pe mine aici. Și alergi o viață întreagă ca la un moment dat să te retragi într-un loc de genul acesta. Și întrebarea e de ce? De ce nu te retragi de pe acum într-un loc de genul acesta? Și să trăiești cu mai puțin. Sunt doar niște întrebări, nu sunt sfaturi, pe care mi le pun și eu și pe care vi le adresez și vouă. De ce facem lucrul ăsta? N-am un răspuns, dar am întrebări. De aici începe pelerinajul până sus acolo la crucea aceea mare și îmi place mesajul pe care l-au pus aici. Vrei să te trăiești pentru totdeauna? Hrănește-ți sufletul. Vrei să trăiești mai mult? Hrănește-ți corpul. Ce înseamnă asta? Să mergi la restaurant aici să mănânci. Dacă vrei să te bucuri de viață, acesta este locul. Aici este un loc cu restaurante și cred că poți să stai și cazat. Ia uitați aici, porumbei albi. Nu vor. Garin Farm. Foarte tare și foarte relaxant acest loc. Dacă n-ar fi fost mașinuțele acelea de golf, ar fi fost o liniște perfectă, dar alea poluează un pic sonor atmosfera. Aici este un swimming pool, se numește, și că poți să plătești undeva la 2 euro să faci ce, întrebare, că nu cred că face nimeni bani în zeama asta verde. Locul e destul de mare. Taxa de intrare este de 150 de pesos, undeva la 2 euro, 2,50 euro, 2,40 euro. Și de aici începe pelerinajul.
intrăm într-o zonă spirituală. Ia uitați, dragii mei, avem de urcat undeva la 500 de trepte. Și aici, practic, începe povestea religioasă a acestui pelerinaj. Adam și Eva, în grădina Edenului, animalele de pe arca lui Noe, aceea este arca lui Noe. Hai să vedem dacă putem să mergem pe arca lui Noe. Aici este Moise cu tabletele, cele 10 porunci pe care le are Moise înscrise aici. Animalele de pe arcă, ce tare! N-am făcut niciodată un pelerinaj de genul acesta, dacă se poate numi pelerinaj, că na. Probabil că e mult spus, dar e un cuvânt cu multă putere, cu multă Arca lui Noe e în proces de construcție. Probabil că până la următorul potop o să fie gata. Vreau să vă precizez și faptul că sunt undeva la 40 de grade afară. Și nu de alta. Sunt un pic ud așa. Un pas mic făcut de către omenire, un pas mare făcut către mântuire. Am început să urc scările, o să mă opresc în următoarele 5, 4, 3, 2, 1 secunde. Am obosit. Aici este nașterea lui Iisus Hristos. O cunoașteți foarte bine, sau cel puțin o cunoaștem, așa cum o spune istoria și religia. Și cu cât urcăm mai multe trepte, cu atât, de o parte și de alta, se află în incursiunea noastră spirituală și diverse înfățișări religioase ale istoriei creștinismului. Aici este, hai să vedem ce e aici. This is my beloved son. Aici este botezul. Botezul lui Isus în râul Iordaniei. Wow! Deși sunt doar niște statui care înfățișează puțin religia cunoscută a umanității, e interesant. E interesant journey-ul, drumul către mântuire, către divinitate, către paradis, către rai. Aici se află intrarea lui Isus, Isus triumfătorul în Ierusalim, primirea pe care a avut-o de fapt. Acolo văd că sunt niște bani aruncați. Aici este, ce este? Este o zonă să te odihnești. Aici luăm o pauză. Cam pe la jumătatea drumului se află cina cea de taină, care în limba engleză se numește The Last Supper. Iisus, cel înalb, cu cei 12 apostoli, luând cina cea de taină. Văd că și aici oamenii au aruncat cu monede, zici că au jucat la perete, din acestea de aici, din Filipine. Nu știu dacă lipsește ceva din istorie, din istoria creștinismului, că practic asta înfățișează acest pelerinaj. Însă, dacă lipsește ceva eveniment major, că bănuiesc că asta e, sunt aici înfățișate toate evenimentele majore cunoscute ale creștinismului, lăsați-mi voi aici în comentarii și spuneți-mi, că poate știți mult mai bine decât mine. Următoarea este Agony in the Garden. Asta e răstignirea lui Isus? Nu, răstignirea e mai sus. Asta nu știu ce e. Chiar nu știu ce este. Mai sunt și prost uneori. Mă înțelegeți voi. Următoarea etapă, biciuirea lui Isus Hristos, legat de stâlp aici. Bănuiesc că următoarele două urmează răstignirea, învierea și după aia nu știu ce vor ei să spună cu toate aceste aspecte, dar nu mai e mult până în paradis. Ia să vedem, se pare că aici, da, aici este răstignirea, crucifixion. Ia să vedem care e faza. Uite, zona asta e mult mai mare.
Uneori am senzația că atunci când merg, văzând toate statuile astea cu spatele și se mai aude așa câte o șopârlă, câte un gecko pe aici prin boscheți, am senzația că statuile astea sunt oameni, ca și mine, care iau parte la răstignirea Domnului. Tare. Adică nu tare răstignirea în sine. Tare că au făcut povestea asta într-un mod cinematic, real, cu statui. Și după cum vă spuneam, următoarea învierea de aici din peșteră, aici a înviat el. Dar îmi place că i-au pus bețele astea din tablă, ca și cum e aura lui divină. Bănuiesc că asta își doreau să înfățișeze. Raza asta mare e aura lui divină. Ridicarea lui Iisus la ceruri. Aici este înfățișat el așa cum se ridică către divinitate. Se duce înapoi la Dumnezeu, la Tatăl lui, se duce în ceruri înapoi. Foarte, foarte tare. Mila divină. Aici este mila divină, sau cel puțin așa se traduce. Am ajuns unde trebuia să ajung, în paradis, la capătul acestui pelerinaj. Atâtea scări am urcat și aici sus, în spate acolo, în spate la cruce, o să vedeți cel mai mișto loc din zona aceasta. Iisus, în tine am încredere. Stai așa că trebuia să iau pe partea asta. Uite, aici se află și câțiva oameni. Ia să vedem. Dar cum ajung în spate? No entry. Trebuie să trec prin tunelul întunecat ca să ajung în ceruri. Sau cel puțin așa îmi zice mesajul de aici. Asta e un fel de judecată de apoi, sau purgatoriu, sau cum să-l numesc. Ei îl numesc aici Dark Meditation Tunnel. Wow! Trebuie să intrăm în completă liniște. Ia să vedem. Oh, aici chiar e întunecat. Mamă, dar chiar că zici că mergi către paradis, așa îți oferă o senzație interesantă. Bă, nu cred. Am ajuns pe lumea cealaltă, mă așteaptă Iisus aici. Îți mulțumesc, Doamne, că m-ai așteptat. E o onoare să te cunosc. Următoarea etapă se cântă Aleluia aici în căști, în boxe. Wow! Este ireal așa ceva, nu se poate. Wow! Nu cred. Am ajuns în paradis. Așa ceva n-am văzut în viața mea. Așa frumos să fie paradisul? Wow, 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 wow. Nu știam că iarna poate fi un paradis. Ce tare! Cât de ireal este locul ăsta. Cât de ireal este locul ăsta. Sfântul Petru. Sfântul Petru, e o onoare să te cunosc. Wow. Fii atent aici, Moise, Sfântul Duh, Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul, crucea, Fecioara Maria, îngerii. Wow! Acest loc chiar este magic. Acest loc chiar este magic. Într-o notă mai umană, i-aș cere Domnului Sfântul Petru o bere acum. Trebuia să mă aștepte cu o bere pe tărâmul acesta.
Știți ce am realizat acum plimbându-mă așa printre îngeri în acest paradis? Că nimic nu contează în viață cu adevărat. Ne naștem, trăim, iubim, alergăm după bani, ne căsătorim, facem copii, unii dintre noi, și murim. Și cel mai important lucru este faptul că nu iei nimic cu tine, frate. Bă, da, nimic. Nu iei absolut nimic, indiferent cât ai. Ai tot, poate să-ți aparțină toată planeta asta, să fii șeful planetei. Nu iei nimic cu tine. Ai murit, baftă. Cel puțin baftă în lumea asta cu tot ceea ce deții tu. Că dacă unii dintre voi credeți în reîncarnare, în spirite, în viața de apoi, pentru lumea asta tot nu contează. Că nu le iei cu tine. Și strângem o viață, lucruri pe care alții le vor vinde când le vor descoperi după moartea noastră. E simplă viața. Trăiești, iubești, ești fericit și mori. Printre altele, nimic nu contează. Doar astea. De aceea, eu n-am nimic și prefer să călătoresc și prefer să-mi investesc toți banii pe care mi-am investit toți banii pe care am avut și o să fac asta în continuare până când nu mai pot. De ce? Pentru că asta e fericirea mea. Nu dețin nimic material. Singurul lucru pe care l-am sunt amintirile mele video. Dacă nu dispare YouTube, vor rămâne acolo forever. Știu că nu se va mai uita nimeni la ele, dar să spunem că voi avea copii, va fi darul meu către copiii mei sau copilul meu, dacă voi avea. Și mie mi-ar fi plăcut să-l fi văzut pe tata la 20-30 de ani făcând aventuri nebune în viața lui pentru material video. La vremea aceea nu era posibil. Acum este. Așa că YouTube-ul, pe lângă toate videourile pe care le fac normale, este și jurnalul meu de amintiri video. Da, pentru că ne luăm prea în serios și pentru că de cele mai multe ori nimic nu contează. Pelerinajul a luat sfârșit. Ne vedem jos acolo la o sămânță, la o colă, la ceva. Știți de ce mi-am mai dat seama acum cu pelerinajul ăsta? El e cumva un pelerinaj al istoriei creștinismului, dar în același timp poate fi un pelerinaj pentru fiecare dintre noi. Pentru că dacă o luăm așa logic, cu toții ne naștem ca printr-un miracol. Cu toții suntem botezați. Cu toții suntem primiți nu în Ierusalim, dar într-o familie care e bucuroasă. Cu toții trecem prin greutățile vieții. Nu suntem răstigniți, dar uneori suntem batjocoriți, umiliți. Avem greutățile vieții. Cu toții ne revenim din ele. Asta înseamnă, practic, învierea. Cu toții ajungem în anumite momente în care credem că ne ridicăm spre ceruri. Adică, probabil, înainte de moarte. Și la un moment dat, viața se termină. Deci, practic, e și un traseu al vieții fiecăruia dintre noi dacă îl privești dintr-o altă perspectivă. Da, se pare că te poți opri să mănânci aici la restaurant și voiam să vă mai arăt o chestie, că eu v-am spus la început de piscina aia. Cred că mă referam la altă piscină și cred că mă referam la cea de acolo. Acolo cred că poți să vii să faci baie, deși nu este nimeni în momentul de față, poți să plătești o taxă de câțiva euro să te scalzi acolo. Și aceasta este priveliștea de aici, de sus. În față se află oceanul sau marea, spuneți-i cum vreți voi. Și cam atât. Da, cam atât. Cred că mă duc jos de unde am plecat să mai trec un pic pe la fermă pe aici să văd ce animale mai au oamenii care au construit această fermă. M-am lovit. Ce e interesant că porumbeii ăștia au libertate totală și aleg să stea în acest țarc. De ce? Pentru că sunt hrăniți aici. Vă sună cunoscut? Noi oamenii, într-o societate normală, alegem să ne învârtim în aceleași locuri, deși avem, să spunem, o libertate totală, pentru că iluzia
stabilității ne ține acolo. Au văcuți ăștia aici, viața la țară din Filipine. Dar ce frumos se vede, fiți atenți, încolo, imediat după toți copacii ăștia, se află și marea. Și aici așa o fermă cu animale, văcuțe, niște capre, ăla bănuiesc că e un țap acolo. Nu știu dacă am voie să pun mâna pe ele, sau să mă apropii. Faci urât, a? Nu-ți convine. Hai că nu-ți mănânc iarba, stai liniștită. Bă, m-a fugărit vaca asta. La naiba, la naiba. Am călcat aiurea și mi-am dat sângele aici la picior. S-a rupt o bucată de carne. Ce urât e. Am vrut vaca aia să dea cu capul mine și am dat să calc, să mă întorc și am călcat, nu știu în ce am călcat. Au, schiopătez. Wow. Bun, am început bine. Viața la fermă nu-i de mine. M-a pedepsit Dumnezeu prin prostia mea de a mă juca cu vaca. Că tot am vorbit multe lucruri despre divinitate, a zis, da mai taci mă din gură. Și mi-a dat de majulie la picior. Uite, ești o muță din canalizare. De unde ai apărut, fată? Ce să zic? Lucrurile se întâmplă. Mi-am luat un pachet de șervețele umede de aici, de la doamna asta. Am curățat un pic rana. Am niște betadine acasă, îi dau cu betadină. După 3 ore de stat în praf, să mă întorc înapoi. Sper să nu se infecteze, că în rest e ok. Mă descurc. Sunt băiat mare. Eu acum nu-mi dau seama dacă vaca a încercat să mă atace sau doar m-am speriat eu pentru că am chemat-o la mine și a venit, știi? A venit un pic așa cam agresivă și am alunecat pe o piatră. Acum o să mă întorc pe jos. Am venit aici la fermă cu motocicleta, dar sunt vreo 800 de metri doar. Și aș vrea să văd ce se găsește pe aici, dacă se găsește ceva. Dacă nu, o să merg înapoi la strada principală. De acolo ar trebui să fac cu mâna la o mașinuță din aceea de tip jeepney să mă duc înapoi în Iloilo. Că practic ăsta e un sat din Iloilo, nu e orașul principal. Și aici practic e viața la țară, în Filipine. Cu bivoli, cu vaci, hello, copii, cu găini, cu palmieri. Viața simplă din Filipine de la sat. Îmi dă un sentiment de liniște totală locul ăsta, de parcă sunt acasă. Deși eu n-am locuit niciodată la țară, la sat, la comune, am locuit dintotdeauna în Galați. Și părinții și bunicii fiind din orașul Galați. Toată zona asta îmi dă un sentiment de super liniște. De parcă e a doua casă sau prima casă a mea. Nu știu cum să vă explic, dar e interesant sentimentul. Uite, oamenii ăștia simpli care au venit aici la magazinul de colț să bea o cafea. Hello. Hello. Yeah. How are you? Yeah. What are you doing here? Kobe. Kobe? You like Kobe? What's Kobe? Nescafe original. Nescafe, Milo. Steak, you know the steak. I just had one. Thank you. Okay, I'll take one. How much is one? Ulo? 10 pesos only? 10 pesos. 10 pesos. I get one for all of you. Thank you. Thank you, friend. Nice friend. No worries. How many are you here? 1, 2, 3, 4. Oh, come here. Come. Come here. Go. Sir, you like this one? Yeah, that one. It's okay. Original, yeah. Maya ka mo nga, may guta ka rin sa Amerikano dyan. Sa sweldo na blanca. May lonely. Like this. Oh. Hoy! Come here. Thank you, my friend. No worries. How much in total? Total sa bago eh. I don't know. Yan, basta nakatambay na, nakakapit pa. Ako, bakas ka lang, mas ganyan pa mo rin. Hoy. Sir, what country, sir? Sir, what country? Romania. Romania. Yeah. Romania. Romania is a girl is good. It's okay. No, it's not that good. That's why I'm here. Sir, you like Filipina?
A Filipina girl, you mean? Yes. This one girl is Oh. Single. I found a wife in the Philippines. Thank you, my friend. No worries. Sayro mo na si Sao? Hindi, doon sa telephone mo rin ah. Ce fericiți sunt ăștia că le-am luat câte o cafea. It's not working. Ah, wait. no signal. I don't know. You have internet. Sir, wifi. It's wifi. Speak Tagalog mo siya. Di mo tanong kung Pilipino Hai că le dau canalul meu de YouTube. This one. Ah, fuck. One word, tattoo. From Ifugao? Buscalan. Buscala. No. Tomorrow I die, right? Okay. You try. Uite, face aici plante medicinale. You pain? No. No pain, no. No pain, no gain. Thank you. Okay. Ow! It's painful. It's all right. Thank you, guys. I'm leaving. Thank you. Have a good day. My friend, next Thank you. year or next month. Next year maybe. Bye. Bye. Wow. Am băut și o cafea. Bye. Uite, ăștia au spălătorie aici de mașinuțe de astea, cum le numesc ei, de triciclete. Ia uite ce e aici. Car wash. I'm just walking a bit to see what's on the road. Uite, mă, au bivole aici. Thank you, no worries. Au bivole acolo, frate. Mi-ar plăcea să merg pe un bivol din ăsta, dar pe mine m-a atacat vaca. Ce bivol să merg eu acum? Mi-o dă bivolul ăla de nu știu ce-i cu mine. Bă, viața e simplă, ați văzut, oamenii sunt prietenoși. M-am dus acolo, erau 10-20 de bărbați, le-am dat o cafea din aia de 10 pesos. Nu știu cât înseamnă, 60 de pesos înseamnă 1 euro. 10 pesos, 6 cafele ar fi 1 euro, îți dai seama, știi? Mai ales ăla că e 10 pesos, normal, frate, cât dau la toată lumea? 2 dolari am dat, 3 dolari. Nu știu, țipă niște copii acolo. Mi se pare că în Filipine oamenii sunt foarte, foarte prietenoși. Și cu camera, și să apară, mai ales dacă te văd că ești vlogger, ești acolo, Dumnezeul lor. Nu, ce țipă acolo, da? Nu știu ce vor. Mulți vor și bani, asta e faza, știi? Că ei sunt prietenoși, dar te văd așa și ca un portofel mergător uneori. Nu toți, dar mai ales copiii ăștia, nu știu, au o tendință să cerșească de mici. Nu știu de unde e învățată, dar e interesant. Uite și aici, găini, vaci. Bine, acum ce să zic, nu pot să-i judec pe toți, că na, și sărăcia de aici e destul de mare. Uite ce e interesant aici, că fiți atenți un pic, stați așa să văd de unde să vă arăt mai bine de aici. Au țacurile astea, fiți atenți. Au așa un fel de căsuțe pentru, nu știu dacă sunt pentru cocoși, că văd că majoritatea de aici sunt cocoși. Vedeți, au așa niște cuști din astea. Cred că stau cocoși acolo. Aha, sunt legați de picior, mă, să nu fugă. Cred că asta e fermă de crescut cocoși. Și sunt legați de picior să nu fugă și să nu se bată între ei. Știți că ăștia stupeiște așa între ei. Trebuie să fie doar unul calcă găinile. Ia fiți atenți că am ajuns la strada principală și cum traversezi strada ajungi la mare, frate. Marea e fix aici. Hello. How are you? This is C. Asta me, Adrian, Romania. You? What's your name? Me? Yeah. Rudel. Rodeo. Ah, okay. You live here? Stay. Ah, you stay here? Nice.
So this is the sea? Yeah. Very beautiful. Ăsta are un satâr în mână, mă, frate, fii atent, că mi-a dat panică. Mi-a dat panică, poate mă taie cu satârul ăsta pe aici. Ia să vedem. Marea, băi, nisipul e negru. E foarte tare. Plajă cu nisip negru aici. Fix la strada principală. Paradis, frate. Deci oamenii ăștia care locuiesc la țară, aici în zona asta, au acces la mare oricând vor ei. Și o mare neturistică, cu nisip negru. Nu e cea mai curată plajă, ce-i drept. Foarte multe pietroaie, ceva gunoaie. Dar e drăguț. Chiar e drăguț. Sunt foarte mulți câini pe plajă aici, ce-i drept. Și foarte multe embarcațiuni de tipul ăsta. Bănuiesc că lumea iese la pescuit. Să-mi bag și piciorul în apă acum un pic să murdărim așa degetele astea. Da, Filipine e un paradis așa. Dincolo de toată sărăcia, dincolo de toate gunoaiele, e un paradis. Un paradis al plajelor, un paradis al naturii, un paradis al oamenilor faini, bucuroși, în sărăcia lor, așa, dar bucuroși, frate. Bucuroși să te vadă, bucuroși să te întâlnească, bucuroși că vii să le vizitezi țara și, bineînțeles, se bucură și de banii tăi acolo unde pot. Acum mă rog să treacă un jeepney din ăla, că rămân în sat aici dacă nu. La capătul lumii, lângă o plajă, lângă o zonă de pelerinaj, Daily Sugar rămâne blocat într-un sat. Trebuie să vină, dar o să merg așa de-a lungul drumului. Și când o să vină, o să-i fac cu mâna. Să mă ia și pe mine. A început ploaia și am dat și de un cimitir, așa, nu știu ce e acolo, o capelă, un mausoleu. Bă, că e poarta deschisă, ia să vedem. Da, e un cimitir ăsta, dar e micuț. Sau e în spate, e mai mare după ce urci pe scările astea. Sunt foarte curios ce e aici, în mijloc. Mausoleu, ce naiba e asta? Ia, haideți să vedem împreună, dragii mei, că eu mă aventurez așa, fără să-mi pese prea tare de ce se întâmplă. Ia uite ce fel plouă, minunat. Sunt în cimitir și plouă, foarte tare. Cum am ajuns aici, nu mă întrebați. De ce am ajuns aici, la fel, nu mă întrebați. Mă adăpostez de ploaie aici. Ia să vedem. Aha. Asta e un fel de altar în mijloc aici. Da, e un mausoleum ăsta, că sunt îngropate 8 persoane. Și miroase ciudat. Nu știu dacă de la lumânări sau de la altceva, dar miroase super, super ciudat. Un miros pe care nu l-am mai simțit niciodată. Bănuiesc că e miros de crematoriu, nu știu care e faza. Mare acolo, cimitirul aici, strada principală. Wow! Un mix de lucruri în Filipine aici. Un mix ciudățel, exotic, frumușel. Uite, mă. Hello. Iloilo? Yeah. Sorry. Thank you. Că am găsit un autobuz. Foarte tare. Nu de alta, dar mă îngrijoram deja că stăteam de 40 de minute și nu venea, frate, nimic. Nimic. Da, am rezolvat cu un autobuz de ăsta. Da, dragii mei, și ăsta este orașul, Iloilo. Fix la mine, în față, la hotel, se află o piață de asta. Piață de fructe, piață de mâncare gătită, piață unde trec mașinile pe lângă și domnul ăsta, de exemplu, vinde aici șorit, gelatină, carne, de toate. Și pe aici trec mașinile, da? Adică normele de igienă sunt la mama lor acasă. Dacă ar veni piedoni aici, ar închide țara cu totul. Hello. Hey, what's up, homie? Hi, what's up? What's up? Where are you from? I'm from Romania. I'm from Philippines. Nice to meet you, bro. Nice to meet you, homie. Uite aici mâncare gătită, carne prăjită, dulciuri din astea, gelatină. Iar tot așa, carne prăjită.
Aș băga și unul din ăsta. Eu nu mai am niciun ban mărunt și trebuie să schimb mai întâi. Uite și aici la fel, pui prăjit. Bagă oamenii, mă, nu le rușine. Dar e un contrast imens, uitați, doamna asta cerșește aici. Ăștia vând chestii dubioase. Voiam să vă arăt ce se găsește și pe aici, că e o piață așa de fructe și legume. Aici în spate e piață unde se găsește mâncare gătită. Aici e cu fructe și legume și credeți-mă că mor de foame. N-am mâncat decât atunci în începutul vlogului, acela de cinnamon roll acela. Uite ce se găsesc și pești. Dacă n-ați văzut vreodată pește pe stradă așa să vă cumpărați pentru acvariu, vedeți acum. Ăsta bănuiesc că e ou din ăla balut, care e pui mort în el. Așa ceva poate o să încerc, dar nu acum. Șosete, papuci, tot ce vă puteți imagina, găsiți la piața din Filipine, lângă strada principală. De fapt, ai putea spune chiar pe strada principală, pe trotuar. Uite și aici, tot felul de chestii gătite. Aș lua niște fructe, în primul rând, să văd dacă îi mai găsesc pe aia, erau unii aici cu fructe. Aș băga niște portocale. Și cam ce vedeți aici, exceptând piața asta, cam așa e tot orașul, adică nu e nimic special în Iloilo ăsta. Nu știu dacă v-am zis, dar motivul pentru care eu am venit aici este faptul că era mult mai ieftin un zbor către Manila, incluzând 2 nopți de cazare și biletul de avion și transportul până aici, decât să-mi fi luat un zbor imediat cum pleci din Boracay către Manila. Așa că am zis, bă, mai văd și eu un oraș, mai filmez ceva și dau cam aceiași bani, dar mai stau și 2 nopți în plus. Motivul pentru care am venit aici. Da, și am descoperit piața asta și am zis să vă prezint și vouă așa în toată splendoarea ei și în tot haosul ăsta care se întâmplă. Uite, aici se vând banane, aici se vând haine, aici se vinde usturoi. Stați departe că-s vampir. Ia să vedem ce se mai vinde aici. Ia uite. Lamuițe, tot felul de chestii, bame, de toate, frate, de toate. Obositor oraș, foarte obositor, haotic, gălăgios. Acesta este orașul și bucata asta reprezintă o mare parte din oraș. Cam așa este peste tot. Ce-i drept aici un pic mai curat. Am urcat pe această pasarelă care traversează strada ca să vă arăt imaginea de ansamblu asupra orașului. Acolo este piața prin care am trecut. Dar tot ce vedeți aici, tot haosul ăsta și toată aglomerația asta, cam așa este orașul peste tot. Diferă puțin designul clădirilor, dar na, nu prea ai ce să faci în Iloilo. V-am arătat eu ce să faceți sau ce să nu faceți. Cel mai mișto loc din Iloilo e la țară acolo, să mergi să faci pelerinajul acela. Mie mi se pare că ăla e cel mai tare lucru și cel mai impresionant și foarte diferit. În rest, chestia din asta găsești în Manila, găsești în orice oraș din Filipine. Sărăcie, cabluri, piețe. Și acum, în încheierea videoului, vreau să vă arăt ce mănânci aici, în orașul ăsta, cu 5 euro, la un restaurant de tip fast food, să spun așa. Toată treaba asta a costat 5 euro, incluzând sucul, apa, orezul, puiul, noodles și mai ăsta, porc și chestia asta. Restaurantul se numește Inasal. Așa se numește, Inasal. Un restaurant de tip fast food, dar aparent mâncarea este super ieftină. Nu știu dacă e și bună, ce-i drept. Dar la 5 euro mai contează. E decentă. E decentă. Pentru 5 euro n-am ce să comentez. Dragii mei, acesta a fost episodul de astăzi de vlog. Sper că v-a plăcut. Dați și voi un like, un share și un subscribe. Și ne vedem cu bine în episodul următor. Vă doresc tot binele din lume și aveți grijă de voi. V-am pupat!